s-au împărțit în trei părți acest teritoriu și partea de mijloc a însemnat ca teritorial mai mult sau mai puțin ceea ce este Germania și Franța de astăzi. Over the centuries, our two countries fought a big number of wars, mostly concerning the border areas that both countries claimed, but also for many, many other issues, culminating in the First and Second World War in the previous century. Dar lungul secolului s-au purtat foarte mult războaie de cele două țări, în mare parte erau legate de probleme de frontieră, dar și multe alte aspecte, și acestea au culminat în cele două războaie mondiale, primul război și al doilea război mondial. So because of that, people were already saying that France and Germany were hereditary enemies, meaning that there would never be a reconciliation between the two countries. Din cauza acestui fapt, foarte mulți oameni spuneau că Franța și Germania erau dușmani ereditari și nu o să fie niciodată pace între cele două țări. And it took two courageous and visionary politicians on both sides to change this, namely former French President Charles de Gaulle and former German Chancellor Konrad Adenauer, who in 1963 signed the Élysée Treaty and thereby put an end to the enmity between our two countries and provided for reconciliation and also for future cooperation. Bun, și a fost nevoie de doi politicieni curajoși și vizionari pentru a depăși această situație. În speță era vorba despre cancelarul Konrad Adenauer, cancelarul german Konrad Adenauer și președintele francez Charles de Gaulle, care au prioritizat acest lucru și ei au reușit în 1963 să semneze tratatul de la Élysée, care a pus sfârșit, în urma acestuia a luat sfârșit această dușmănie și aceasta a însemnat o reconciliere și pace între cele două țări. So 1963, that was only 18 years after the end of World War II, and of course the memories of the World War were very much present with many, many people that were alive at that time, and also allies like the United States, Great Britain. They didn't really like to see these two countries joining forces, because they thought that not very much good can come out of this. Bun, 1963, aceasta însemna doar 18 ani după sfârșitul celor de-al doilea război mondial. Multe din amintiri erau prezente deci oamenii care încă mai erau în viață după cel de-al doilea război mondial, dar acest tratat nu era privit cu ochi buni nici de alte țări, cum ar fi Marea Britanie și Statele Unite ale Americii, care spuneau că nu prea mult bine a ieșit în urma acestui tratat. But the two politicians realized that only if France and Germany ended their enmity, if they worked together, people in both countries could live in prosperity and in peace, and that also only together we could bring forward peace in the whole of Europe. Dar cei doi politicieni, francez și german, și-au dat seama că doar împreună aceste două țări pot depăși această dușmănie și animozități și doar împreună pot să promoveze pacea între cele două țări, la fel și pacea la nivel global. Thank you, Margaret. Mersi, Margaret. I will talk a little bit about the content of this remarkable document, the Élysée Treaty. Haideți eu puțin să mă refer la conținutul acestui document remarcabil, și anume Tratatul de la Élysée. Remarkable because it's not a lengthy document, it's a short one. Remarkable because it's a very practical document. Ce-l face pe el remarcabil este din cauza faptului că este unul succint, nu este unul lung și este unul foarte practic. It is focusing on three areas. First, foreign policy. Second, defense.
and also the third, education and youth. Are trei piloni. E vorba despre politica externă, apărare, educație și tineret. The main purpose of this treaty is to impose an obligation of consultation between the two governments, the two administrations. Scopul de bază acestui document este de a impune necesitatea și obligația consultațiilor între cele două țări, între guvernele celor două țări. It's not an obligation to reach an agreement, but it's an obligation to discuss with your partner each and every issue that is important for both countries. Bun, nimeni nu te obligă să convii asupra ceva, dar este o obligație să discuți fiecare aspect, fiecare problemă importantă pentru cele două țări. It's an obligation for every minister, it's an obligation for every high official, it's an obligation for every French or German ambassador. Această obligație este impusă fiecărui ministru, fiecărui funcționar de rang înalt și fiecărui ambasador francez sau german. Thanks to this obligation, we have developed what we call the French-German reflex. Reflex. Deci, grație acestei obligații, noi am creat ceea ce se numește reflexul franco-german. Just to give you an example, when a colleague in the French Foreign Ministry is appointed, his first phone call is for his counterpart in Berlin, and the same is true for the German counterpart. Haideți să vă dau un exemplu ce înseamnă acest reflex franco-german. Atunci când este numit un înalt oficial sau ministru de externe în Ministerul de Externe al Franței, primul său apel telefonic este către omologul său german și viceversa. Omologul german care telefonează, primul este telefonat de omologul sau colegul său francez. So a very, I would say, simple and practical treaty. Vedeți cât de simplu și practic este acest tratat. But it has been developed and built on since then. Dar el încă este în dezvoltare și deci se adaugă elemente noi la acesta. In the framework of the Élysée Treaty was created the Security and Defense Council. Deci în cadrul acestui tratat a UE a fost creat Consiliul privind securitatea și apărarea, where security and defense issues are discussed by the President, the Chancellor, but also the Foreign Ministers and Defense Ministers. unde toate aspectele sunt discutate de către președinte, cancelar, prim-ministri și miniștri de externe. There is also a joint Council of Ministers since 2003. Din 2003, de asemenea, există și un Consiliu Comun al Ministrilor. This joint Council of Ministers is supposed to meet twice a year, so once every semester. Acest Consiliu trebuie să se reunească de 2 ori pe an, adică o dată pe semestru. And more recently, with the Aran Treaty in 2019, were created a parliamentary assembly and a cross-border cooperation committee. Și în urma ținerii tratatului de la Aran a fost înființată și o adunare parlamentară și un fel de comitet de consultare transfrontalieră. Would you like to talk a little bit about the achievements of this treaty? Haideți, doamna, să vorbească puțin despre realizările acestui tratat. Well, as my colleague already said, we have these consultation mechanisms, which have been very helpful to overcome all types of discrepancies. Și cum a spus colegul meu, avem acest comitet de consultare sau de revizare care a fost unul foarte bun pentru a depăși tot felul de diferențe. But I think the third point that was mentioned in the context of elements of the treaty
is maybe the most important one, namely the one that refers to youth, to education, and to civil society. Dar cred că elementul 3 care a fost menționat de către colegul meu, eu l-aș numi ca cel mai important, el se referă la tineret, educație și societate civilă. Because contacts between governments are necessary and helpful, but it's elementary that the people know each other, that they understand each other, that prejudices are being reduced, and only then can we come to real reconciliation. Bun, eu nu zic că contactele dintre guverne și țări nu sunt importante. Evident că sunt importante, dar contactele dintre oameni, deci contactele individuale, sunt extrem de importante și sunt importante pentru a putea depăși anumite prejudecăți și de a face să se apropie. So one major achievement of the contract was the foundation of the Franco-German Youth Office, which is providing for exchange programs between young people. O realizare majoră a acestui tratat a fost înființarea oficiului de tineret franco-german, care facilita schimburile de tineret 9.5 million. între cele două țări. So until now, more than 9.5 million young people have participated in different kinds of exchange programs or mutual visits. Până în prezent, peste 9,5 milioane de tineri au făcut parte din acest program și au participat în vizite de schimb între cele două țări. We have numerous partnerships between cities, villages, communities. We have exchange programs between universities. A common Franco-German history book was developed, which is a very important step given maybe different views on the history of our two countries. And a Franco-German university network was created. Noi avem foarte multe contacte la nivel de orașe comune, sate. De asemenea a fost scrisă și o carte de istorie comună franco-germană, care este una foarte importantă, dat fiind tratarea diferită a istoriei celor două țări. Și de asemenea există și o rețea universitară franco-germană. And also in the area of human rights we cooperate, and every year in all the countries where we are, the two ambassadors propose candidates for a human rights prize, which are evaluated then back home, and the decisions are being taken who of the nominated persons will get a prize. De asemenea, noi cooperăm foarte mult și în domeniul drepturilor omului și în acest sens ambasadorii celor două țări se reunesc la ei în țările respective pentru a veni cu candidați care sunt discutați și în urma discuțiilor se ia o decizie cine din acești doi candidați urmează să ia un premiu în domeniul drepturilor omului. If I may, just to complement what Margaret has just said. Să adaug și eu, să complementez, să adaug la ceea ce a spus doamna Margaret. To dwell on a little bit about the Franco-German University Network, because I see a lot of young people today. Haideți puțin să mă opresc asupra rețelei universitare franco-germane, dat fiindcă văd foarte mult tineri aici astăzi. It is a network which provides opportunities that go beyond the Erasmus Plus program. De fapt, această rețea franco-germană oferă oportunități care depășește cadrul Erasmus Plus. Because you can get through this network a double degree and an integrated curriculum, fully integrated. Vă puteți bucura de următoarele lucruri. Vă puteți să beneficiați de o curiculă integrată, total integrată. Și de asemenea puteți aveți diplomă dublă. With the Erasmus program, you can spend 6 months, 1 year in a country abroad in a different university, but you still have only one degree, the degree from your own university.
Erasmus ce înseamnă? Că tu stai 6 luni sau un an învățând într-o anumită țară, însă obții doar o diplomă de la universitatea la care mergi. With a French-German university network, you will spend 1 year in France or Germany to pass your degree, but you will come back with 2 degrees, one from the German university, one from the French university. Dar avantajul rețelei franco-germane de universități este că tu stai un an, fii în Germania, fii în Franța și vii acasă cu diploma din Franța și din Germania. Una din Franța, una din Germania. I would like also to mention Arte, which is a TV channel, which is a bilingual TV channel. What is remarkable is that you will see the same programs in French or German, dealing with the same topics, with the same, I would say, vision of Europe. And that is quite interesting. Un lucru foarte interesant este un program televizat Arte, care este un bilingv, francez și german, și acolo sunt discutate aceleași subiecte și, apropo, cu aceeași viziuni asupra chestiunilor europene. Și este un lucru destul de curios. Just to give you perhaps 2 brief examples from different domains, I would like to mention Airbus. Airbus is a French-German creation. It was created in 1970s, and it was a sort of joint funding to launch this nowadays big aerospace group. Ca să vă dau niște exemple de cooperare franco-germană, e vorba despre Airbus, care a fost creat în anii 70 și a fost un fel de, este o creație franco-germană. La început a fost așa un lucru comun între cele două țări, care s-a transformat într-o companie aerospațială enormă. Last example is what we call the French-German Brigade. It was created in 1989, so at the end of the Cold War, and it's a joint military force that is trained together. They are sent in operation together, and they are stationed near Strasbourg in Mülheim. That is quite an interesting attempt to bring together the French and the German militaries together. Și un exemplu interesant de cooperare franco-germană este Brigada Comună franco-germană, creată în 1989, exact după ce s-a terminat războiul rece. Este o încercare de a împreuna cele două forțe militare. Ele sunt împreună, ele lucrează împreună, ele sunt instruite împreună, fac exerciții împreună, merg în operațiuni împreună și sunt cu sediul la Strasbourg. I didn't get the name of the city in Strasbourg, the village or the... Mülheim. Mülheim, close to Strasbourg. Lângă Strasbourg. Deci aceasta este o încercare de a uni acele două forțe militare. If I may, for you it will be quite natural that this joint French-German military unit is based in Mülheim. But you should remember that last time German forces were stationed in France, it was during the war, and they stayed a couple of years stationed in France. So it was not an easy decision to take, but a very symbolic decision that the village where these military forces will be stationed will be in France and not in Germany. Bun, pentru unii din voi, faptul că aceste trupe staționează sau stau în Franța este un lucru de la sine înțeles, dar pot să vă și adică în Mülheim, în acest stat, dar pot să vă spun că ultima dată când trupele germane au fost în Franța, a fost în cadrul sau pe parcursul celor de război mondial, astfel că decizia ca aceste trupe să stea în Franța nu a fost una ușoară, dar a fost una simbolică. Și atunci asta a fost făcut, a fost luată decizia aceasta de ca ele să stea acolo și anume în Franța și nu în Germania.
So we have so far been talking about the bilateral issues, but of course you also have to see Franco-German reconciliation in the context of all of Europe. Because as early as 1949, so a long time before the conclusion of the treaty, Charles de Gaulle talked about Germany and France and the mutual consent between Germany and France as the foundation of Europe. Bun. Noi ne-am referit în mare parte la relațiile bilaterale dintre cele două țări, dar noi nu putem să vorbim despre aceste relații dintre cele două țări în afara contextului european. Și în 1949, ceva timp după semnarea Tratatului de la Élysée, Charles de Gaulle a spus că aceste două țări înseamnă fundația sau fundamentul european. And actually, even the signing of the Élysée Treaty was preceded by some very important steps. The first of them was the so-called Schuman Plan. Mr. Schuman was a former French foreign minister, and his idea was to put the coal and steel industry of the two countries under like a joint management, because they had been the core industries for the war. And if you put them under joint management, this will not only avoid a future war, but make it literally impossible. Bun, ceea ce este important de menționat este că semnarea Tratatului de la Élysée a fost precedată de anumite acțiuni de asemenea importante. Unul din ele a fost promotorul lui unui document important a fost Schuman. Schuman a fost un ministru de externe francez și deci e vorba despre așa numitul tratat al lui Schuman. Ce prevedea acesta? Era vorba despre unirea celor două industrii mari a cărbunului și oțelului din ambele țări sub un management comun. Ce însemna acest lucru? Asta însemna că tu nu puteai să începi un război, pentru că nu doar asta ar fi fost imposibil, pentru că aceste două industrii au fost industrii de bază care au fost folosite în război, dar ar fi fost și, din punct de vedere economic, o decizie destul de irațională. This European steel and the coal community was joined by 4 other countries, namely Italy, Belgium, Netherlands and Luxembourg. And it became actually the core of the European Union, because for the first time countries decided to cede part of their sovereignty to a supranational European organization. Bun. La această comunitate europeană a cărbunului și oțelului care a fost fondată, s-au alăturat și alte 4 țări, Belgia, Italia, țările de jos și Luxemburg. Și pentru prima dată în istorie, semnatarii acestui document au transferat o parte din suveranitatea lor unei alte organizații pentru un interes suprem. Adică asta a fost cumva a fost un pas spre crearea Uniunii Europene. And all the steps that developed from there, namely the creation of the European community, the creation of a common market, the European monetary system, which was created in 1979, up to the creation of the European Union through the Maastricht Treaty in 1993, the introduction of the euro in 2002, and finally the Lisbon Treaty, which gave legal personality to the European Union in 2007. All these steps would not have been possible without Germany and France being the motor of this development. Mai departe au urmat importante activități și documente semnate. Este vorba despre crearea comunității europene, după aceasta a fost creată o piață comună, după aceasta a fost creat sistemul monetar european. În 79, după asta a fost înființată Uniunea Europeană prin Tratatul de la Maastricht în 1993, a fost introdusă moneda unică europeană, euro, în 2002. Și după asta a fost și Tratatul de la Lisabona din 2007, care a conferit Uniunii Europene personalitate juridică completă și deplină.
So when yesterday they had the official celebration in Paris, it was very much emphasized that given the current new challenges, it's even more important for our two countries to work together and be the motor of Europe. And my colleague will also say some words about the current state. Așa că am uitat să menționez o frază care era legată de paragraful anterior, că toate aceste tratate și activități nu ar fi fost posibile dacă nu era Germania și Franța și cooperarea dintre ele, pentru că ele sunt motorul Uniunii Europene. Și la Paris a fost asta și menționat, că Franța și Germania sunt, de fapt, motorul acestei comunități și colegul meu o să se refere puțin și la starea curentă a lucrurilor între cele două țări. Let me first reinforce what Margaret has just said. În primul rând, vreau încă o dată să subliniez ceea ce a spus Margaret. Reconciliation is not an end in itself. The Germans say it's a Mittel zum Zweck, a mean to an end. Deci, de fapt, reconcilierea nu înseamnă ca atare un lucru gata făcut. Deci, reconcilierea înseamnă ceva din care reiese un anumit lucru. What is really unique in the French-German relation that it's based on a common purpose, a common objective to build Europe. Ceea ce este unic în relația franco-germană este anume aspectul comun și vorba despre crearea unui Europe comun. It is, from my point of view, the secret of the success of this French-German relationship. Pentru mine acesta este secretul succesului relației franco-germane. We want to build Europe together because we share a huge responsibility. Noi vrem să construim Europa împreună pentru că noi, într-un fel, partajăm o responsabilitate enormă. And this responsibility is peace. Această responsabilitate înseamnă pace. Margaret referred to the two wars of the 20th century, but you should also remember that there was another one in 1870. So that means that in 70 years we fought 3 wars and France was invaded by the German forces 3 times. Deci, Margaret a vorbit despre cele două războaie mondiale, dar să uităm și despre un război din 1870. Aceasta înseamnă că Franța a fost invadată de germani 3 ori. So we came to the conclusion that we need to build Europe because Europe will help us achieve peace, not only between our two countries, but in the region. Concluzia a fost că trebuie să clădim Europa, pentru că nu doar asta ne-ar fi ajutat pe noi să realizăm pace nu doar între cele două țări, dar de asemenea și la nivel regional. So what is interesting is that the Franco-German relationship and European construction are the two sides of the same coin. Ceea ce este interesant este că relația franco-germană și construcția europeană sunt cele două fațete ale aceleași monede. To give you an example, the French and German Secretary of State for European Affairs are also the Secretary Generals of the French-German cooperation. Deci secretarii generali germani și francezi pentru cooperarea secretarii generali germani și francezi pentru securitatea europeană sunt aceleași persoane ca și deci sunt aceleași persoane responsabile pentru afacerile europene. Yes, Secretary of State and Secretary General, they do have both responsibilities to take care of the French-German relations, but also to take care of European affairs. Da, ei ambii, secretarii generali și secretarii de stat, sunt însărcinați cu a grijă de relații
relație franco-germane și de asemenea de afaceri europene. What is remarkable is that very often we don't share the same starting point. Bun, ceea ce este de menționat este că nu tot timpul suntem chiar așa de acord unii cu alții și tot timpul spunem că da, fiecare noi are dreptate. We have a different history, a different culture, a different political system. You have a centralized state in France and a federal state in Germany. You don't have the same decision-making process. Avem istorii diferite, avem culturi diferite, nu avem același sistem politic. În Germania este federală, în Franța este republică, deci nici nu avem multe lucruri care sunt diferite între cele două țări. But nevertheless, we are able to find common ground, common solutions, but even more, we are able to propose solutions that are going beyond France and Germany and solutions for Europe as a whole. Deci noi putem să găsim soluții, putem să găsim numitor comun, același limbaj și e vorba despre soluții care de fapt depășesc cadrele Germaniei și Franței, dar sunt soluții care sunt folosite pentru Uniunea Europeană și regiunea. It's a sort of joke in the Brussels corridors, saying that if the French and Germans are able to agree on one proposal, that means that most of the others will be able to agree because most of the time it's a sort of common ground. Deci există și un fel de glumă care este perpetuată pe coridoarele de la Bruxelles, este că dacă Franța și Germania cad de acord asupra unei propuneri, atunci restul vor cădea de acord asupra tuturor propunerilor, pentru că în mare parte este vorba despre cei doi care trebuie să înțeleagă. That's why our two countries are described as the force of proposals, the engine of the European Union. De asta cele două țări sunt descrise ca forța propunerilor, ca catalizatorul și ca motorul Uniunii Europene. And I think the Russian aggression against Ukraine has even reinforced our philosophy that we have to work together, that we have to work to make Europe more strong, more resilient. Și iată, agresiunea Rusiei împotriva Ucrainei a însemnat că noi deci, trebuie să lucrăm împreună, trebuie să fim împreună și trebuie să fim rezilienți în fața acestei agresiuni. So at a very early stage we had common declarations, joint declarations on the war against Ukraine, and also you're very much aware of our cooperation within the Moldova support platform, where together with Romania we try to support your country not only in overcoming the challenges that arise from the war in Ukraine, but also to move forward towards Europe, because stability, democracy in this area is a common interest that we share. Asta a însemnat declarații, poziții comune a celor două țări împotriva războiului în Ucraina, dar de asemenea noi suntem parte din platforma de asistență pentru Republica Moldova împreună cu România. E vorba despre asistența noastră oferită țării pentru a o mișca mai departe, mai aproape de Uniunea Europeană, pentru că e vorba despre stabilitate și democrație, care este importantă pentru Moldova în calea ei europeană. Perhaps to conclude, because we would like also to answer your question, if you have questions, I'd like to stress and to quote, in fact, Chancellor Kohl, who said once, the French-German relationship is ein Wunder. It is a miracle. If you look around the world, you have still many countries which are confronting each other. I spent 3 years in Japan, and I could assure you that the relationship between Japan and Korea, or Japan with China, is quite complicated. Și eu să
să închei acum, pentru că aș vrea să iau și niște întrebări de la voi. Și eu l-aș cita pe cancelarul Kohl, care a spus că relația franco-germană este un miracol. Pentru că, dacă te uiți la nivel global, foarte multe țări încă sunt în confruntare una cu alta. Și eu am petrecut ceva timp, 3 ani, de fapt, am stat în Japonia și pot să vă spun că relația dintre Japonia și Coreea, you said Japan and Korea, Japan, China. Și Japonia și China, de departe nu sunt relații ca lumea. Așa că, da, relația între noi și Germania și foarte bună. So I think we are ready now to answer your questions. Am încheiat discursurile noastre, prezentările noastre și suntem gata să ascultăm întrebările noastre. Yes, please. Okay. So you mentioned that the purpose of the French-German reconciliation was to build Europe, but in both countries there are local forces, quite powerful, that do not share the same purpose. So let's say, how would this treaty be affected? How would collaboration be affected if either Germany or France would have, what I told, nationalistic government that rules the country? A spus că negocierea a fost făcută între voi pentru a construi Europa, dar, de exemplu, în cazul în care la puterea revine niște forțe naționaliste, în ambele guverne, atunci cum ați face față această situație? I will start and Margaret. Eu voi începe și Margaret va continua. You're right. Even between Berlin and Paris, sometimes we don't share the same approach on the same issue. Bun, aveți dreptate. Chiar și în Berlin și pe Paris, noi nu avem aceleași abordări referitoare la anumite chestiuni sau aceeași probleme. But what we share is the conviction that we'll be stronger, more efficient together as Europeans. Dar ceea ce ne unește pe noi este convingerea că noi vom fi mai puternici și mai eficienți în cadrul Uniunii Unite, ca europeni. It's always complicated regarding the vocabulary because the French are talking about sovereignty, the German about autonomy, but in fact we are talking about the same concept. Și uneori este greu când e vorba despre vocabular și exprimare. Francezii vorbesc despre suveranitate, nemții vorbesc despre autonomie. Dar de fapt acestea sunt același lucru. To sum up, what we want is to be an actor, to play a role on the international stage. And today, neither France or Germany alone could play such a role in front of the US or China or India or other emerging powers. De asta este important să fim împreună, pentru că este important ca noi să fim foarte prezenți pe scena mondială și să avem un rol important și luate separat, nici Franța și nici Germania nu ar putea face față unor asemenea țări cum este SUA, China, India. Do all the 27 members of the European Union share this vision? No. Și atunci întrebarea este dacă toate celelalte 27 de state membre împărtășesc aceeași viziune? Răspunsul este nu. That's why the French and the Germans are still playing a very important role in moving forward Europe towards this goal. Iată de ce rolul Germaniei și Franței este unul foarte important pentru a învinge, a mișca Europa spre atingerea acestui scop. Okay. I will let Margaret. Aici dau cuvântul mai. Well, as you know, we are often referred to as the Franco-German couple. And I think you can really compare it to a married couple. There are good days, there are not so good days. There are disputes, there are different opinions, different personalities. Bun, știți cum, la noi
deja se referă ca la un cuplu. Cuplu franco-german. Și un cuplu deja căsătorit și ca căsătorit există zile bune, zile rele, certuri, neînțelegeri, opinii diferite. But the important thing is that you talk to each other, that you continue talking and trying to find common ground and common solutions. And that is where the added value of this Élysée Treaty comes in, because it obliges us to do it and it provides for the mechanisms to do it. Dar este important de a discuta, de a vorbi, de a găsi un numitor comun, de a avea același limbaj. Și iată, aceste aspecte sunt impuse de Tratatul de la Élysée. El ne obligă pe noi de a găsi numitor comun. And the second element is the political will to do it, to talk and to come to conclusions. And I think this political will does exist on both sides, because we are both aware, both governments, both people are aware that we can only together move forward in Europe and bring a peaceful development to Europe. Și al doilea lucru este voința politică. Voința politică de a discuta, de a ajunge la numitor comun. Pentru că ambele țări știu foarte bine, ambele popoare își dau seama foarte bine că doar împreună ele pot să miște lucrurile și pot să aducă pacea și prosperitatea în Europa. Question? Întrebări? What's the opinion of Germany regarding the new initiative of President Emmanuel Macron, Celebrarea Europe, European political community, and maybe Germany has another idea of rebuilding Europe? Care este părerea Germaniei referitoare la inițiativa președintelui Macron, care ține de Comunitatea Politică Europeană, această nouă creație, și poate Germania are o altă idee în ce privește reconstruirea sau revigorarea europeană? Well, basically, we consider that every initiative that helps to bring Europe forward has an added value. And the European political community goes beyond the European Union. So it includes other partners. It provides a forum for those who are not yet members of the European Union to come together and to share ideas and to talk. Eu cred că orice idee este una binevenită și fiecare idee are valoare adăugată și atunci această comunitate politică europeană și ea depășește hotarele europene și ea include partenerii europei care nu sunt membri și atunci acolo poți să vii, să discuți, să comentezi, să vii cu idei noi. We are still at the very beginning of this initiative. We had just one meeting in Prague and we will have another one in June here in Chișinău. So I think the community still has to find its place in between many other initiatives, but I'm pretty sure it will. Bun, este, știți cum, ca un copil nou născut, a fost doar o ședință, deci prima întâlnire a acestei comunități la Praga și în iunie va fi a doua la Chișinău, dar și ea că trebuie să-și găsească locul său între diferite inițiative, multitudine de inițiative existente, dar cu siguranță și le găsim. But just to complement, the European political community is a political dialogue forum. So it's for head of state of government to talk freely among themselves about political issues. Și încă să adaug o chestie din partea mea, această comunitate politică este un for politic, da? Este un for unde diferite părți pot să discute, pot să vină cu idei și pot să vină cu tot soiul de inițiative. So it's quite different from the, I will say, heavy machinery of the European Union. So it's quite different. It's a different animal. Este un alt animal, deci este total diferit de mașinăria grea a Uniunii Europene. Other questions? Întrebări? Alte întrebări? I just, thinking how your experience of Germany and France, we can imply to our post-Soviet reality. And my question is, Ukraine and Russia, what, in your opinion, should be done to both these countries,
to sit in front of us like you and to say we are in peace. They should be in the European Union, not what? Ce a spus la urmă? De ce? They want? Should be the Bun, eu dumneavoastră v-am ascultat și mă gândeam cum am putea noi să luăm și să transpunem relațiile franco-germane la realitățile post-sovietice. Și să luăm, ca exemplu, Rusia și Ucraina. Ce ar trebui să se întâmple ca Rusia și Ucraina să stea exact ca voi în fața noastră și să spună că noi suntem două țări care au hotărât, deci care vor pace. Ele ce ar trebui să se alăture sau să adere la Uniunea Europeană sau ce? I think it's a very difficult question to answer at a time when two countries still are at war, because after all, it took Germany and France a long time after there was peace. I mean, after the war was really ended, in order to come to this treaty. Eu cred că e foarte greu oricum să discutăm despre ce spuneți noastră în cazul acestor două țări care sunt încă în război. Pentru că nu uitați că noi am început discuțiile referitoare între cele două țări după ce războiul s-a terminat și după ce a fost pace între cele două țări. Și după asta a fost tratatul. Deci cam e prematur. And it took, I think, even longer for the ordinary people to understand that we were no longer enemies. Și nu numai asta, dar a durat și mai mult timp pentru oamenii simpli să înțeleagă că cele două țări nu mai sunt dușmani. So I'm sure that for Ukraine and Russia, once the war hopefully ends, it will take a long time, very long time, to come to such a state where you can resume talking to each other. But I think the example of France and Germany shows that it is possible in the end. Bun, după ce sperăm noi să termina războiul dintre Ucraina și Rusia, va dura foarte mult timp până când cele două țări, cel puțin începe să se discute împreună. Și să înțeleagă că împreună ar trebui să fie atins acest scop. So you will have to gather the political will. You will have also to have the right people taking the risk for reconciliation. So, to quote again Chancellor Kohl, you will need quite a miracle after such a bloody war to build peace and reconciliation, but it's always possible. Bun, și va fi nevoie de voință politică și de oameni curajoși care vor risca să vină cu propuneri și iară să o citesc pe Căciarul Col, va fi nevoie de un miracol ca ceva să se întâmple bun după acest război sângeros în cele două țări. The example of the French-German reconciliation and friendship shows that is possible, that each country has to find its own ways to do it. I know that, for example, between Poland and Germany, there is also now a youth office promoting exchanges. It was done also between Japan and Korea. They have developed a sort of youth exchange office. That's the way to do it. Sister city partnership, exchanges between small villages, towns, to better know the other, to understand, to work on a common history book. Because if you ask Ukrainian or Russian, they don't see their common history because they have a part of their history which is common. They don't see it in the same light. Bun, și, din nou, acest exemplu de reconciliere franco-germană, da, există, dar există și acele oficii de schimb sau birouri de schimb de tineret între Germania, Polonia sau Japonia, Coreea. Ele există, da, și, din nou, exemplu cu cartea de istorie comună franco-germană. Ele asemenea există. Dar să întreb pe ucrainean și pe rus despre istorie comună, eu spun că nu. Ei au o parte din istorie comună, dar nu și toată istoria. But unfortunately, there is no magic trick.
we will have to wait for this war to end and also to wait for leaders that will be able to overcome what is happening right now. Dar magie nu există în acest sens, pentru acest război. Va trebui să așteptăm ca războiul să se încheie și va trebui să așteptăm liderii acestor țări care să stea acolo și discută. If you look at the Franco-German example, both Konrad Adenauer, the German Chancellor, and General de Gaulle, the French head of state, they have lived not one, but two world wars. Dacă te uiți la exemplu franco-german, cancelarul Adenauer și președintele francez de Gaulle, ei au trecut prin două războaie mondiale. But they learn from those wars, and they suppose that the leaders of the future will also learn from the war that is currently dramatically affecting Ukraine. Dar ei au învățat în cele două războaie și sperăm că și liderii curenți vor putea să învețe din războiul care atât de dramatic afectează țara vecină. We have time for a last question. Ultima întrebare, dacă există. Yes. Bun. It's to talk about the war in Ukraine. It's currently not moving much, and some experts are saying that for Ukraine's progress it would need more help from the Western partners. And do you think France and Germany will increase their help, especially they talk about the Leopard 2 tanks, and there seems to be some hesitance in allowing them to go to Ukraine. So I would like to know why do you think there's this hesitance and if this help will increase? Da, se pare că războiul din Ucraina a ajuns la un impas, lucrurile nu se prea mișcă și pentru ca să existe progres ar trebui să fie mai multă asistență la nivel european. Dacă vorbim despre Franța și Germania, asistență din partea voastră și e vorba și despre aceste livrări de tancuri germane Leopard 2 și pare că există un fel de vizitare în Germania pentru a livra aceste tancuri. Yesterday, I think Chancellor Scholz and President Macron stated that we will continue to stand by Ukraine and we will continue to provide Ukraine any assistance, including military assistance needed. Bun, doar ieri a fost o declarație comună lui Scholz și Macron care au spus că noi vom fi cu Ucraina, lângă Ucraina, și vom continua să oferim orice asistență, inclusiv militară, acestei țări. France does not exclude providing tanks. We are already providing what we call light tanks, but we are thinking perhaps to go beyond that. The problem that we face is our, I would say, limited resources, limited military capabilities. Franța va continua să ofere ajutor militar, noi nu excludem să oferim și tancuri, noi deja oferim blindate ușoare. Problema în Franța este capacitățile militare limitate. But the reflection is going on right now, and we will see what will come as a decision. Dar noi analizăm toate posibilitățile și vom vedea și decizii mai comune vor fi. Well, I cannot say what the outcome of the discussions in Germany are. We traditionally, after the war, have had a very, very restricted arms export policy, just because of the philosophy that German arms should no longer show up outside of Germany. Bun, eu nu știu care vor fi rezultatele discutării din Germania. Ideea este că după cel de-al doilea război mondial, noi am avut o politică de export militar perfecționată, ideea fiind că armele sau armele germane sau tehnologii germane militare nu trebuie să fie văzute în afara granițelor germane. We have already delivered a number of items that would not have been thinkable a couple of years ago. So I think there is a necessary discussion of how far we can go, what we can deliver, what we should deliver, and what the consequences will be.
and this discussion is ongoing, but of course the pressure is great, and I think that very soon there will be a decision one way or the other. I can't say which one. Noi deja am livrat anumite armamente care au fost de neconceput câțiva ani în urmă, dar vom vedea cât de departe trebuie să mergem, pentru că trebuie să ne gândim și la consecințele acestui pas, dar presiunea este în creștere și cu decizie urmează să fie luată în cont. So let me all thank you very, very much for your interest, for your very interesting questions, and we would like to invite you now for a little cocktail. We have to empty the chairs here, so we have to move to the other room for a moment. But thank you, and thank you for joining us. Prezență pentru întrebările importante, bune și interesante. Mergem la pauză de cafea pentru că trebuie să evaluăm acest.